Îți amintești când acesta era cel mai bun mediu de livrare a muzicii? Îți amintești când aceasta era cea mai bună metodă de livrare a suplimentelor? Fiecare industrie se îmbunătățește și evoluează cu fiecare nouă descoperire din tehnologie și știință. Noi, la Newme, folosim o tehnologie proprie pentru a rezolva o problemă discutată de la apariția suplimentelor alimentare: absorpția. Majoritatea suplimentelor alimentare din prezent nu sunt eficiente și asta se datorează capacității scăzute de a fi asimilate de corp pe cale naturală. Prin intermediul noii noastre descoperiri, Hydrostat Nano Delivery, am reușit să reducem enorm dimensiunea particulelor din nutrienții cei mai importanți, permițând astfel o absorție mai simplă. Glutationul este cel mai important antioxidant al corpului nostru și este responsabil de creșterea energiei, detoxifierea celulelor, reducerea inflamațiilor și creșterea imunității. Chiar așa, dacă glutationul e atât de uimitor, de ce nu ai auzit până acum de el? Glutationul este un element fragil, care administrat în mod tradițional ajunge să fie distrus în timpul procesului digestiv, făcându-l practic inutil pentru corp. Acest lucru se schimbă acum. NutriSwish folosește nanotehnologii pentru facilitarea absorpției. Se folosesc 2 unități de glutation pentru a clăti gura 30 de secunde, apoi se înghite, evitând distrugerea lor prin digestie. Folosindu-ne de aceeași nanotehnologie, am creat singurul produs de îngrijire a pielii de care ai nevoie: Newme Skin. Am reușit să obținem un grad incomparabil de absorpție a ingredientelor cheie precum colagen, acid hialuronic și altele asemenea. Unii dintre cei mai redutabili specialiști mondiali ai îngrijirii pielii lucrează împreună pentru a crea cea mai bună combinație de nanonutrienți revitalizanți pentru piele, având cele mai impresionante rezultate de tip înainte și după. Cu soluțiile noastre nano, nu mai este nevoie să aștepți luni de zile până să ai rezultate vizibile ale revitalizării pielii și utilizării suplimentelor alimentare. Clienții noștri observă o diferență în câteva zile. Nu mai aștepta. Arată, trăiește și simte cea mai bună variantă a ta. Un nou tu începe cu Newme.